Alo? Da. Ce a făcut? A luat 2? Da. Doamna profesoară, deci cum să fac așa ceva? Eu nu sunt de acord cu bătaia copilului, nu rezolv nimic prin bătaie. Doamne ferește, nu. Vă garantez eu că nu o să mă ating de ea. O să-i spun cu vorba bună. Da, vă mulțumesc că mi-ați spus. La revedere. La revedere. Maria! Da, ce-i? Ce-i cu doiul ăla? Ce-i cu doiul ăla la tine în casă? Au! Păi mă, șosetă cu ochi, adică eu mă chinui cu tine și tu iei doi, mă, nesimțit. Au! Așa. Parcă e mai bine.